În multe cazuri se pot adapta la o astfel de suprafață. Atecana a fost cel care a pasat. Înge din nou pentru Atecana, care este în careul nostru. Nu este însă centrarea lui pentru Filiger și a reușit să rețină portarul Răzvan Sava. Da. Și anul viitor, în a doua parte a acestei grupe, ar urma să jucăm pe versetul în propriu, dar să vedem acest atac al echipei României. Foarte bine s-a descurcat acolo Rare și Lie. Șutul Lie! Artificială, dar tocmai pe noi ne-a ajutat această suprafață artificială. Șutul lui Rare și Lie îl dărâtează pe portarul Pascal Loreț. Excelent este România la această fază, dar mic spațiu între compartimente și o minge care este scoasă de Sava. Și este o mare greșeală lui Matei Lie, de care a profitat Lars Filiger. Pierde această minge Ilie Filiger și tează. Răzvan Sava nu poate să respingă mai bine decât a făcut-o și profită de acea respingere. Alvin Sanchez, cel care marchează golul galerii. Iată încă o dată momentul în care Luis Munteanu întoarce și avem o pasă greșită. O minge a lui Corbu. Corbu pentru Vulturar, centrarea lui Vulturar și mingea ajunge la bord. Nu este greșit. De Constantin Craveni, cel mai bun marcator al României. Asta știe de la Hagi, asta am învățat-o de la Gică Hagi, excelent. Foarte bine a gândit aici Craveni, le-a păcălit trei fotbaliști elvețieni cu această minge în care a oprit-o cu talpa și a fixat ținta, a dat la poartă, excelent. Se luptă și el păstrează posesie din Craveni, de la poartă! Atacul se dezvoltă pe pasă a lui Rieder pentru Steriu. Centrarea lui Steriu la care intervine spectaculos. Excelent, se descurcă naționalul lui Daniel Pancu. Acum Borza e pe dreptul. Borza! Nu se duce deloc rău această minge. Nu se duce rău deloc. Da bine și ce șansă mare, ce ocazie pentru România. Aici vedem o minge aruncată spre portarul României. Ajunge la Dos Santos, care îl portează frumos pe Pantea cel care a păstrează mingea în teren, dar e în posesia elveției.